Neața. Hai, pe drum. Hai să o filmăm. Parcare mare la refugiu pe la Favela. Traseul spre refugiu Coldai, văd că tot pe drum. Cu părți de schi. Da. Malga Pioda. Probabil o cabană veche sau altceva pe aici. Elmo. Asta a pus căderea de pietre pe el. Ia. Trecătoare pe asta. Iarăși ne rupe soarele. Și iarăși o să vină o tură de ploaie, cred că mai târziu. Ia. 9:40 și ajungem la refugiu Coldai. Stăm să bem o apă, ne odihnim și spre lac. Aici ar trebui să fie probabil încolo. Traversăm șaua aia pentru lac. Cine Coldai. O oră și 20. Un grup de băieți. Coming. This will be a spot to spend a couple hours. Just enjoy the breeze. After 2 o'clock, the chance of rain increases. The highest Superb. between 4 and 5. Un Elmo, foarte fain să vede aici. Traseul 560 spre lac, 20 de minute și dacă continuăm spre vârf, o oră 20. Per esperti, dar noi nu suntem experti. La lac și înapoi. O mică pauză. Și astăzi iară ne prinde. Măcar cu picioarele, dacă ar fi. Îngheană prețurile.
În drum spre vârf am dat și de primele flori de colț de anul ăsta de aici. Din Dolomiți. Vârful Coldai nu e un vârf foarte mare. Are și ultima porțiune mai periculoasă, neasigurată, undeva la 2400 de metri. Sperăm să reușim, după care ne întoarcem la lac. Norii ăștia o să ne facă probleme mai târziu, dar asta e. Aici începe urcarea mai greuță, mai periculoasă. Am ajuns pe vârf. Nu vine să cred, am jumătate de oră am făcut. Plajă, lumea se scaldă. O să urc de luțul ăsta și poate cumpăr pe partea cealaltă. Coldai, vârful 2403 metri. Nu e un vârf greu, dar suntem plini de ploaia pe ultima porțiune. Ia uite ce acolo. Ia-i broscuțele. E foarte scăzut și ăsta. Boven de tijd omdat het kost. Ja, dan is het nice. Maar inderdaad, in de mist was dat dan toch wel. Să filmez un pic izvorul care alimentează lacul ăsta. De aici izvorăște încetuc, încetuc. Nu știm cât e de bună de băut. Nu știu ce să vă zic de el.
O să mă bronzez un pic, că ia uite cum sunt bronzat cu urme, frate, așa ceva de la umblătură. Dacă o să mai am la ce? Deci am ajuns la baza lor. Faină valea. Că fi unde ăla. Munte Civeta. Ia. Acolo e gheață. Marina au plouă acolo. Ia uite acolo ce ploaie vine. Hai să o tăiem. Marina. Le ajunge și pe noi. O tăiem înapoi la mașini. Că deja iară vine ploaia, ca în fiecare zi. Același drum de întoarcere prin Forsela Coldai, refugiu Coldai și înapoi la mașină jos. Sperăm să nu ne prindă, dar 100% ne prinde ploicica. Din nou la refugiu Coldai, aoleu, nu mai apucăm că e ora mesei. E plin înăuntru, plin afară. Lola, all last night, she was just next to me, and I was just scratching her head, like, all through the night. Suntem aproape la mașini și m-am gândit să iau apă, să am pe drum. Ora 3 fără 7 minute, terminăm traseul aici la refugiu Palafavera, de unde l-a și început. Ne schimbăm și plecăm. Am terminat, am ajuns sănătoși la mașini. Sper să vă placă ce o să vedeți și până data viitoare și noi pe voi!